cum creăm un slide de bannere. Slide-ul de bannere mari. Și mă refer la acesta. Vom intra pe Canva, vom da la șabloane, creează design, dimensiune personalizată, vom pune 67 cu 18 cm și vom selecta câteva șabloane potrivite pentru site-ul nostru. Eu voi selecta aproximativ 4-5 bannere. Vom pune obligatoriu unul cu un produs nou, să zicem, sau ceva care să atragă atenție. Vom pune unul cu New Collection, de exemplu. Vom pune unul cu Crăciunul, ca fiind un eveniment. Așa. Vom mai pune unul cu un produs, de exemplu, sau cu o reducere. Acesta este cu o reducere la o gamă de produse, la un anumit catalog, etc. Avem 3. Vom mai pune unul care, să zicem, că anunță o nouă lansare de produs, să zicem. Fiecare banner în parte trebuie să aibă un impact vizual și să atragă printr-un anumit lucru, să zicem, de Crăciun, anumite oferte, pachete de Crăciun, designuri de Crăciun, produse cu un design modificat de Crăciun. Spre exemplu, sticlele de Coca-Cola ce au designul de Crăciun pe ele. Încă un banner, de exemplu, cu o nouă colecție de produse, un banner cu o reducere foarte mare sau o reducere la un catalog mare de produse, ceea ce atrage vizual. Apoi, mai selectăm un banner. Un banner mai mult de prezentare, să zicem, a unui catalog nou, de exemplu, sau a orice vrem noi. Eu v-am mai adăugat, de exemplu, acesta. Haideți totuși să punem doar legat de fashion, dacă tot pe toate le-am adăugat legat de fashion și îmbrăcăminte. Acesta, de exemplu. Și vom respecta o anumită paletă de culori, un anumit stil, cum este acesta, de exemplu, cu anumite culori și nuanțe, pentru a nu avea un curcubeu pe site. Să respectăm totuși o anumită ordine. Și vom mai adăuga chiar unul. Avem 1, 2, 3, 4, 5. Chiar 6 vom pune. Și vom mai adăuga ceva cu livrări, de exemplu. Să zicem, scriem de chiar livrări. Shipping, de exemplu. Sau mai putem scrie delivery pentru a trimite la curier. Și vom adăuga ceva, să zicem, acesta sau acesta. Eu voi alege, spre exemplu, acest șablon. Cu următorul pas, ne vom lua logo-ul, ceva foarte important. Ne vom încărca logo-ul. Este făcut un tutorial cu crearea unui logo. În cazul în care nu ați vizionat acel tutorial, vă invit să vizionați pentru a putea crea un logo, pentru că fiecare banner în parte este important să aibă logo-ul pe el. Așa că dacă nu aveți un logo făcut, vă recomand să vă uitați, faceți un logo, iar apoi reveniți la acest tutorial pentru a crea bannerele.
încarcă fișiere, apoi încărcăm logo-ul, eu l-am pe meu, creat, un logo de test pentru un site de test și în prima fază adăugăm logo-ul pe fiecare banner. Momentan le vom pune aleatoriu doar pentru a nu uita de ele. Perfect. Iar acum avem la acest banner de Crăciun tot felul de elemente de Crăciun. Eu vă sugerez să le păstrați. Puteți adăuga elemente noi, de exemplu, la secțiunea elemente, scrieți Christmas sau dacă nu, apar cel mai probabil la imagini deja din cauza bannerului o recomandări de Crăciun. Cum ar fi aceste recomandări magice cu tot felul de elemente de Crăciun. Putem adăuga un om de zăpadă, un fulg de nea, pinguini și multe altele. Vom începe cu scrisul, iar aici vom pune vom pune Crăciun fericit. Vom modifica textul. Îl putem pune în orice colț dorim. Aici putem scrie introduc codul aici. Codul Crăciun 10. Aduce 10% reducere la orice comandă, de exemplu. Îi vom pune o culoare, putem pune multe elemente. Eu voi pune, de exemplu, un roșu cu ocazia Crăciunului. Acest roșu e un pic cam închis, vă pune un roșu un pic mai ușor de citit. Acesta. Voi mări puțin. Perfect. Aici voi modifica acest buton cu vezi produse, de exemplu, și voi scădea mărimea pentru a se încadra în acest buton. Vezi produse. Perfect. Iar apoi acest Crăciun fericit îl vom pune în prim plan. Îi voi pune și acestuia o culoare. Îi voi pune ceva foarte vizibil, să zicem îi voi lăsa totuși alb. Așa zic că este cel mai bine. Ok. Acesta îl voi muta în partea aceasta, aici. Perfect. Iar acesta
sub acest logo, pentru a fi mai vizibil, îi voi adăuga un element alb în spate. Cum ar fi, de exemplu, acesta. Îl voi pune chiar cu susul în jos. În cazul în care nu găsim un element potrivit pentru a pune spatele logo-ului, în cazul în care este negru și nu se observă, putem desena spatele lui, putem pune, avem multe variante. Aici îl voi trimite în spate, iar acum avem un logo vizibil, iar pentru că acest element nu se mai observă, îl voi trimite încă o dată în spate și avem un logo vizibil cu zăpadă și brăduleți, Moș Crăciun, brad de Crăciun și multe altele. Vom mai adăuga totuși un element în partea aceasta, mi se pare puțin cam gol. Voi mai adăuga, de exemplu, acești fulgi. Și evident că și pe aceștia îi voi trimite în spate. Perfect. Iar acum avem un banner complet. La al doilea. Acest pneumatic se vede bine de data aceasta, așa că putem, fără nicio problemă, să-l lăsăm așa cum este. Putem schimba pozele, iar această poză va trebui să o înlocuim pentru că este cu logo-ul. Vom scrie, de exemplu, fashion. Vom intra la imagini și vom adăuga, spre exemplu, pentru că în această poză sunt două femei, vom adăuga un bărbat. Fashion Old Money Man, de exemplu. Și am scris Old Money deoarece culorile predominante în aceste poze sunt nuanțe de maro, galben, culori calde. Iar de obicei vestimentația Old Money au aproximativ cam aceleași nuanțe. Și ar trebui să se potrivească cu aceste două poze. Voi pune o poză, să zicem aceasta, mi se pare destul de potrivită. Vom da salvare, vom scrie Old Money, de exemplu, o vom salva, o vom adăuga. Și o vom centra cât de bine putem noi. Să zicem așa. Perfect. Se potrivește destul de bine cu celelalte. Acum, aici avem număr de telefon, e-mail, site și un element.
Aici putem pune un număr de telefon, să zicem 0712345678. E-mailul inomatic.support.com. Nu, dar am pus OBS, nu că la mine nu mai merge pauza, nu știu ce dracu are, nu mai apare butonul pauză. Am pus OBS-ul ca să știu, să-mi fie mai ușor la editat de unde să tai, știi, să văd clar, să nu mai trec prea repede pe acolo. Vezi că la 10 nu mai vine autobuzul, mi se pare, nu? Poftim? La 10 sunt autobuzul, nu? Mi se pare. Cred. E normal. Sau până la 11, nu mai știu. Și cum așa autobuzul și uite. Până mea mă duce pe jos până acasă, nu mai Pentru jos. că sunt numai 4 km și ceva, ce dracu. Nu. Am alergat, eu când făceam calisthenics alergam până la mall și înapoi, și după aceea mă duceam în Burdujen în sat și iar veneam înapoi din alergare. Mă opream, mai fumam o țigară, mai beam o gură de apă, mai mâncam ceva, aveam sandwich-uri la mine și pe aia iar băgam alergare pe serpentini, pac, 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 pac. Aveam foarte mari în picioare înainte, făceam squats, făceam genoflexiuni cu 120 150 de kg în spate. Până mi-am bolit coloana când lucram la cruci, că am cruci de 100 de kg și trebuia să le pun jos. Și dacă le puneam jos, gândește că eu sunt foarte înalt și trebuia să le pun jos pe pământ. Și mi s-a întâmplat o chestie la zona inferioară de la coloană, când m-a săgetat odată, am căzut cu tot cu cruce. Și după în jur de un an, efectiv m-a săgetat pe stradă, dintr-o dată mă fulgera și cădeam direct în cur. Nu puteam să stau în picioare. Efectiv mă fulgera și direct în cur mă puneam, stăteam acolo un pic. Stăteam acolo un pic și după aia mă ridicam, mă învârteam un pic și îmi trecea. Și iar. De ceva timp nu mai am nimic, dar nu vreau să... Suntem așa, că acum, na, seara așa. Nu am mare chestie să mă duc până acasă. Support.com. Aici punem site-ul www.inomatic.ro de exemplu sau chiar Cortani de exemplu. Orice. Care am început cu Inomatic, voi pune Inomatic. Perfect. Aici îmi pune colecția nouă și din punctul meu de vedere este suficient pentru acest banner. Aici, din nou, Inomatic, vom pune sigla, să zicem, undeva pe aici, iar aici, cu ocazia aceasta, pot să fac un mic artificiu. Putem cu o anumită culoare să facem în felul următor. De exemplu, mi se pare un instrument destul de modern, o tehnică destul de modernă, folosită de multe site-uri de modă, cu o mâzgălitură sau o mâzgăleală, să spunem așa, pe subscris. Mai avem opțiunea de mâzgăleală de genul acesta, însă eu o voi folosi pe aceasta. Iar acum vom pune jumătate din acesta peste, iar acesta îl vom aduce în față. Așa. Iar acum, după cum vedeți, foarte, foarte ușor se poate observa logo-ul Inomatic. Aici vom pune
reducere, vom scădea mărimea, vom trage puțin de laterale pentru a încăpea scrisul. Vom aduce scrisul cam așa. Iar acum vom pune mega reduceri, vezi, aici putem pune valabil până la 1 2024, de exemplu. Putem trage puțin de scris. Iar acum chiar putem găsi un element foarte, foarte drăguț. Vom scrie aici, de exemplu, white. Și chiar și aici găsim anumite măzgălituri. Fum, măzgălituri, tot felul de lucruri. Și putem alege, de exemplu, un nor. Haideți totuși să scăpăm de această măzgălitură, să spunem așa. Trimitem în spate și vom pune ca un nor de fum. Și arată mult mai bine. Se observă logo-ul și consider că se apropie de designul acestui banner. Iar aici mai avem un banner. Putem pune colecție toamnă. Nou apărut, de exemplu. Îi putem pune un scris, de exemplu un roșu. Aici îi putem pune iarăși ceva de desubt pentru a se observa mai ușor. Și de data aceasta îi vom pune această bară, să zicem. Cred că e destul de drăguț. Și o vom face roșie. O vom trimite în spate. Și o vom mai trimite totuși o dată în spate. Pentru a avea acest scris. Profită, nu, putem scrie stoc limitat, de exemplu. Iar aici, putem adăuga logo-ul nostru. Putem să creștem puțin culorile și voi face totuși o culoare diferită. Acesta îl voi face alb
pentru că se potrivesc cu pantalonii din imagine. Iar acest banner îl voi face de o nuanță cât mai asemănătoare cu cea din imagine. Aici putem să-i punem o cratimă, putem pune tot felul de elemente, iarăși la elemente și putem pune să zicem un element interesant potrivit acestui banner. Am putea pune, de exemplu, free delivery mai ales că este o colecție nouă, putem oferi și free delivery pentru cei ce se grăbesc să cumpere din colecția nouă. Și vom putea pune ceva acesta, de exemplu. Îl putem pune aici într-un colț, inofensiv. Următorul este acesta. Este prezentarea unui catalog de produse, unei game de produse. Voi pune colecția minimalistă. Ediție specială. O colecție bazată pe gusturile citadine, rezultată realizată la insistențele clienților noștri. Din nou logo-ul, să zicem aici, îl putem pune aici și cred că aici ar da cel mai bine. Și inofensiv. Vezi www.inomatic.ro. Putem mări puțin scrisul pentru a fi mai vizibil. Iar aici putem pune un semn de click, să zicem. Putem pune acesta. Dar e puțin cam... Putem mări puțin butonul.
Vezi colecție. De exemplu. Și vom putea pune un click, de exemplu, inofensiv. Însă cu un scop. Și îl vom face negru. Și cam așa arată bannerul. Aici avem iarăși un banner foarte drăguț. Putem muta motociclistul puțin mai în partea aceasta. Punem pneumaticul sub motociclist. Și livrare gratuită în toată țara. Unu, 3 zile lucrătoare. De exemplu. Și astfel am creat și un banner potrivit pentru ceva livrare. Prin aici, de exemplu, iarăși delivery. Și vom putea pune încă un băiat ce livrează, de exemplu. Vom putea pune chiar același băiat într-o altă poziție. Foarte, foarte frumos mi se pare. Îl putem pune așa. Mai putem pune un banner cu un sticker cu free, de exemplu. Sau cu gratis chiar, dacă tot avem și în limba română. Fast delivery. Nu avem în limba română, din păcate, însă putem pune acest mic cronometru ce simbolizează rapiditatea, să zicem așa, care se potrivește bine cu acest sticker cu gratis. Și avem și ultimul banner. Apoi le descărcăm pe toate. Și s-au descărcat. În momentul acesta vom intra la fișiere, iar aici vom da extract all, pentru că ni-l descarcă în fișier zip. Vom selecta unde vrem să ne le salveze. Iar acum ni le-a salvat unde am ales noi. Iar acum
Este simplu. Ia uităm să vedem unde le-a salvat. Și probabil vi le va salva cu cifre, de la 1 la 6. Pentru a le adăuga, vom intra pe platformă, la module, apoi la site, apoi la pagini. Vom merge pe o pagină activă, dacă nu, vom crea una. Eu voi intra pe pagina principală. Voi da deschide Builder, iar acum, din câte se observă, am deja un slide făcut. Îl voi șterge special pentru a vă arăta cum se adaugă. Vom lua din Grid System un MD, vom lăsa 12 pentru un MD full, drag and drop, separat pe prima poziție. Apoi, vom trage un slide, aici, vom edita slide-ul prin acest buton și îl vom selecta imagine link pentru bannerele pe care le-am creat eu. Însă, se pot selecta banner cu 3 produse sau text banner stânga portocaliu. Însă, eu voi selecta imagine link. Și aici punem bannerele. Avem primul banner cu Crăciunul. Apoi îl apăsăm pe acest buton, ne se va dubla bannerul și adăugăm următorul banner, adică 2-ul, tot imagine link. Nu voi pune link, însă în cazul în care aveți un produs și doriți de pe acel banner să se intre pe acel produs, cu un anumit buton, de exemplu, puneți butonul, aici puneți linkul produsului. Îl duplicăm din nou, punem 3-ul și așa mai departe pentru fiecare banner în parte. Perfect, am adăugat toate bannerele, însă eu îmi doresc ca primul banner să fie acesta, iar apoi al doilea aș vrea să fie acesta. Voi apăsa pe această săgeată, el va teleporta, să spunem așa, pe poziția de mai sus, el va muta și va veni pe a doua poziție. Apoi, aș vrea ca această livrare să fie pe ultimul loc, acesta cum nu a apărut vreau să fie pe al treilea, iar pe al patrulea loc aș vrea să fie acesta. Apoi aplicăm. Așteptăm puțin. Perfect. Salvăm. Iar acum, când dăm un refresh, ne vor apărea bannerele. Acesta este un slide de bannere. Și aici, după cum se observă, derulează bannerele create de noi. Așa se creează și se adaugă un slide cu bannere.